De 10 ani, din inițiativă proprie, biologul Silviu Chiriac derulează în munții Vrancei cel mai amplu proiect de conservare pentru urși, râși și lupi, adică 3 dintre cele 4 specii de carnivore strict protejate prin legile internaționale. După ce i s-a alăturat și biologul Mihai Pop, aria de cercetare s-a extins pe zonele cu cea mai mare densitate de urși din Europa: Vrancea, Covasna și Harghita. Specialiștii au implementat o metodă de cercetare și de urmărire a urșilor prin GPS. Am avut, de exemplu, un urs care a utilizat 140.000 de hectare. Deci a fost prins de noi cu o cușcă la Soveja, de la Soveja s-a dus pe perioada verii tocmai la Oșdula, erau niște zmeurișuri bune pe acolo, au mâncat zmeură, de acolo s-au dus până în Penteleu, undeva prin Buzău, s-au întors, s-au luat la Periat, s-a întors și a luat la Periat toată zona subcarpatică din Vrancea și a mâncat bine pe la Livezi, după care și-a găsit un bârlog undeva aici, în spatele cabanei. Au montat camere de supraveghere în mai multe puncte din pădure și pot mobiliza rapid o echipă de intervenție în caz de atac al ursului. Au propus metode performante de evaluare a populației ursuline, fundamentate științific și folosite peste tot în lume. De pildă, utilizarea unor amprente de miros prin care animalele pot fi atrase și numărate. În ceea ce facem noi acum, în proiectul Life Ursus, încercăm să dezvoltăm câteva metode alternative, metode bazate pe ceea ce au făcut alții prin toată Europa sau poate chiar la nivel mondial. Încercăm să găsim acele metode care, cu un efort redus, cu costuri mici, pentru că suntem încă în România, aflăm sau reducem cât mai mult din erorile pe care credem că se fac la momentul ăsta. Care sunt efectele pe care le provoacă lipsa unei viziuni pentru conservarea ursului carpatin? Vedeți duminică la 18:30 într-o campanie Digi24 România din interior.